Prima bucată de 60 de kilometri e drum drept, până în Manavgat, unde ne vedem cu prietenii lui Mișu aflați în vacanță. Facem o poză cu Diana și Ovidiu și invidiem că ei sunt în tricouri și slip și noi în haine moto la 35 de grade. Dar și ei ne invidiază pentru că noi plecăm mai departe și intrăm iar în munții Taurus. Ei la All Inclusive, noi la All Mountain. Ne îndreptăm către lacul de acumulare Manavgat, o ciudățenie de lac, pentru că șerpuiește printre niște dealuri. Are o formă tare neregulată și din loc în loc sunt insule care ies din apă. Apa care are o culoare nemaipomenită. Și nu după mulți kilometri ne dăm seama unde am ajuns. Nu am avut nicio idee că vom ajunge aici. În iulie și august 2021, mai mult de 200 de focare de incendii au devastat partea de sud a Turciei. A început aici, la Manavgat, și incendiile au devastat 1700 de kilometri pătrați de pădure, iar în august mai erau încă focare active. Noi am nimerit aici și, chiar și după un an, peisajul era dezolant. Copaci arși încă în picioare, dealuri întregi, defrișate și curățate, cu drumurile de acces care le crestează ca niște cicatrici ce se vor vindeca greu. Ascuns între două creste muntoase, ajungem la barajul Omai Pinar, unde au fost 10 oameni prinși de flăcări. Noi vom trece pe lângă el și vom continua prin munții din spatele barajului, unde încă se văd urmările incendiilor. La un moment dat începem să urcăm spre un punct de belvedere, terasa Mustafa Gök. Cu cât urcăm mai mult, se schimbă și terenul și vegetația începe să reapară verde. Odată ajungi la terasă, chiar e un punct de belvedere. Însă de aici poți cuprinde și mai bine amplitudinea dezastrului. Ce nenorocire pe vieții oameni! Mergând în continuare spre nord, ne depărtăm de zona afectată de incendii și pădurile apar în culoarea lor naturală. Dar nu înainte de a arunca o ultimă privire la defileul râului Manavgat. Intrăm în pădure și pare că am mai văzut în Taurus tipul ăsta de drum. Norii din față nu par foarte încurajatori, dar speranța moare ultima. După nicio jumătate de oră ajungem în Ormana, un sat reprezentativ pentru zona asta din Taurus. Satul ăsta este unul din puținele în care se află casele cu bârne, niște construcții unice în lume. Construite doar din lemn și piatră, fără ciment sau mortar, aceste case sunt capabile să reziste cutremurelor. Splendide șoselele astea prin munți. Asfaltul foarte bun și curbele largi te îndeamnă să tragi de gaz cu încredere. Parcă ai fi în Alpi, dar fără trafic, că nu e aproape nimeni pe drum, doar câte o mașină din când în când. Trecem de pasul Ghevenli Beli, pe la 1500 de metri, ca să ne dăm drumul lung a râului Cociadere. Lunga asta e un moment de respiro, pentru că, la finalul ei, vom intra din nou pe off spre canionul râului Copruceai. Și intrăm, parcă, într-un peisaj din stăpânul inelelor, cu stâncile amestecate, care încep să se ordoneze. Ca să ajungă să fie orientate în aceeași direcție toate. Valea asta trebuia să scoatem drona. Reparată cu o zi înainte, speram să fie ok și să meargă funcția de follow. Nu prea avea motive să nu. Dar cumva se poziționează prost și când vrea să revină acolo unde trebuia ca să ne urmărească, de data asta nu a sărit bateria din ea și îi vedeam poziția pe hartă, așa că o iau la picior pe coastă. Și ar fi trebuit să o găsesc relativ ușor, dar fiind foarte mică, nu o vedeam în iarbă.
Nu m-am dat bătut și am mai făcut o încercare, puțin mai departe de dealul ăla. Și a meritat. Începem să urcăm spre trecătoarea care se vedea în capătul văii. Dar parcă era ceva cu norii ăia. Cu cât ne apropiam de culme, parcă tot mai mult ne strângea stomacul că dincolo o să plouă. Însă, cu cât ne apropiam noi mai tare, cu atât se depărtau norii mai mult. Deci existau șanse ca dincolo de muchie să fie bine. După ce trecem pasul, ni se desfășoară în față podișul Manavgat Crcavac, împânzit de ferme. Nu vedem foarte mult din el, pentru că norii ce am văzut activau ca ceață aici. Trecem de podișul ăsta cu norii literalmente deasupra capului. Așa o fotografie o luăm la vale, spre localitatea care a dat numele podișului, Crcavac. Drumurile forestiere turcești sunt extrem de bine întreținute și cred că și atunci când plouă sunt ok. Apropiindu-ne de oraș, dau de un cireș. Și Mișu și Pompei au trecut pe lângă el. Nu înțeleg cum, că era plin de cireșe. Bineînțeles că am făcut pauză de cireșe, spre disperarea lui Pompei, care s-a oprit în soare și fierbea la propriu. Am coborât în oraș și, ca să-l împac, i-am promis lui Pompei că bem o cafea la prima cafenea, dar n-a avut noroc, era închis. Ajungi la șosea, iarăși dau ăștia delirul și trag de gaz ca disperații. Dar înainte să intrăm în canionul Cobrâceai, mai întâi trebuie să ne intersectăm cu râul, care vine de undeva din dreapta. Și ajungem și la intrarea în canion. Un fapt interesant despre podul ăsta este că e construit pe fundația unui pod roman. În canionul ăsta se face rafting, iar apele râului au culoarea turcoază. Nici aici nu aveam cazare rezervată, dar era plin de locații unde puteam campa, pentru că azi e prima zi din tură când o să punem corturile. Mai trebuia să găsim un camping în care să ne dea ceva de mâncare seara și să aibă bere rece. Nu a fost greu și vom campa pe marginea râului de Smarald, pe niște podiumuri. La noapte se anunță ploaie, dar nu ne facem nicio problemă. Aranjăm motocicletele ca să iasă pozele frumos. După ce punem corturile, eu trimis în fundul pământului, comandăm masa și mă apuc de reparat iar la dronă. Cina e păstră prins proaspăt din râu. Noaptea nu a fost una liniștită, a plouat torențial, cu tunete și fulgere și nu știu ce a fost în capul meu, dar m-a armat alarmă. L-a sunat pe Pompei, care era lângă motociclete, aproape toată noaptea. Dimineața, din cauza că s-a muiat asfaltul, a leșinat o bivoliță. Scoatem motoarele din noroi, bine că nu au ajuns în râu, luăm micul dejun și pornim la drum.
Ar fi trebuit să avem o porțiune de off-road, dar după ploaia de peste noapte, nu aveam curaj să ne luptăm cu noroiul. Așa că o luăm la vale pe șoseaua care însoțește râul. Ieșind din munți, dăm de orașul antic Aspentos, cu unul dintre cele mai rare apeducturi din lume. Apeductul aducea apa de la 19 km distanță și avea 2 sifoane inversate, o invenție rară pe vremea aceea. Acesta era important nu numai pentru orașul Aspentos, ci pentru a iriga toată câmpia Pamfilian. Trecem rapid de Antalya, că nu mergem la resort, și intrăm pe vechiul teritoriu lician, în lanțul muntos Ianartaș. Granițele vechiului stat Licia sunt încă în dispută, dar e clar că centrul lui era în peninsula Tepe, unde suntem noi. 4 lanțuri muntoase sunt în această peninsulă, cu vârfuri până la 3000 de metri și cu drumuri foarte bune. Păi dacă nu ne plouă puțin, nu era o zi de Turcia. Norocul nostru a fost că a fost chiar puțin, câțiva kilometri. Ne-am răcorit și desprăfuit. Și am avut și prima noastră intersecție cu poliția, jandarmeria de fapt. A fost un control de rutină, dar n-au vrut să facă poză cu noi. Ne despărțim în termeni cât se poate de cordiali, oamenii chiar au fost ok și ne vedem de drum. Am ajuns la unul din obiective, Army Treehouse. Aici, o turcoaică făcea niște găzleme ca la mama acasă. Acum ar trebui să pun rețeta și să povestesc ceva cât timp se face mâncarea asta. Doar că nu prea e mare lucru de zis. E un aluat de pâine plată, specific turcească, în care se pune spanac și feta. Și toată compoziția asta se pune pe o cupolă de fier, sub care se face foc sau care e pusă pe o sobă de lemne. Din când în când se întoarce și se unge cu ulei. Participarea noastră la această mâncare turcească a fost reținerea de a nu bate cu furculița și cuțitul în masă. Așteptarea a meritat toți banii. Găzleme cu airan. Mâncați bine, ne pornim pe ultimii 3 km până în Olympus, ca să ne căutăm o cazare. Aveam noi o recomandare la Kadır's Treehouse, unde am și intrat să vedem de camere. Când intrăm înăuntru, o locație rustico-hipiotă, cu camere fie de cămin, fie de glamping și vreo câteva prin pomi, toate cu baie la comun, ceea ce pentru noi a fost un motiv să mergem să mai căutăm. Așa ajungem la Divasa Hotel, unde aveau camere destule, baie în cameră și restaurant cu bere. Aici rămânem. Luăm cina cu un văru și o bere și mi se pune pata să filmez locația asta cu drona, că arăta tare bine. Vă dați seama că locația noastră era aia mai șmecheră, cu panouri solare. Și cam asta a fost viața dronei în această tură. N-a supraviețuit. Necăjiți, ne-am luat o șișa, bere și ieni rachi. Și am închis seara cu drona făcută bucăți și noi veseli. E vorba de istorie, mediterană și urcăm pe Babadag.